Evenimentul de astăzi se numește Miracolul Sănătății și este un eveniment organizat de Asociația Patronală Planta Romanica, în colaborare cu unul dintre cele mai importante centre de sănătate din Galați. Și bineînțeles, alături de noi sunt și partenerii noștri tradiționali și printre ei administrația domeniilor statului, cu care avem un parteneriat extrem de benefic de foarte multă vreme. Este un eveniment care se referă la sănătate, la tradiții, la istorie și la cum putem folosi mai bine plantele medicinale și aromatice. Agenția Domeniilor Statului este prezentă la evenimentul de astăzi de la Galați, tocmai pentru a promova parteneriatul care deja este de lungă durată cu Asociația Patronală Planta Romanica și dorim să mulțumim acestor colaboratori ai noștri foarte importanți, precum și doamnei Anca Raiciu, pentru toată implicarea ei în toate aceste evenimente și pentru buna dispoziție pe care o are mereu și faptul că este un colaborator întotdeauna aproape de Agenția Domeniilor Statului. ADS își dorește să aibă o cu totul și cu totul altă abordare față de partenerii contractuali, astfel încât să pună la dispoziție tot timpul toate resursele și toate informațiile necesare pentru partenerii contractuali.